Băi, te uiți? Mașina. Băi, uite-te, mă. Mai stai. Nu că plec eu. Hai, mă. Se vede? Da, da? Te-ai filmat și pe tine? Da. El e Cannavaro, aici nu stau Cannavaro, ăsta el e. Uitați-l. La mea, spectatorii și dragii concetățeni. Hai, mă. Hai, mă, băieți, uitați. Deci, nu. Vasile, dau cu scaunul în cap. Uite-te, băi! Bă, dar ăla chiar idiot, mă, nu știu câte să cred, ăla e prost rău. Lasă-mă că se uite. Bă, dar am fost să mă scrii după aia, până vine grupa aia, auzi că durează un minut, durează. 5 minute. Ia, stai că și pune și fără mapă aia. Oricum, cu ocazia asta se adeverește ce scrie aici, a? Hai, deci...